Alfi, ursul polar. Editura Univers Enciclopedic Junior. Text de David Bedford. Ilustrații de Karen Sapp. Traducere de Alina Loredana Brebeanu. Alfi, ursul polar. Alfi, ursul polar, iubea apa. Putea pluti liniștit ca o balenă cu cocoașă. Putea să facă tumbe ca un bulgăre de zăpadă pufos. Și putea și să înoate. Însă nu notase decât în pasinul puiilor de urs. Alfi o privi pe pasărea scufundătoare, afundându-se în mare. Plăsc! Poate că pasărea scufundătoare o să mă ajute, se gândi el. Cum înnoți în mare? E ușor. Dă din aripi și prefăte că zbori. Eu nu am aripi. Ceva trecu iute pe lângă ei. Vâș! Ce-a fost asta? A fost foca, se crede pește. Dacă aș putea înota ca un pește, atunci aș putea înota în mare, se gândi Alfi. Alfi urcă treptele până în vârful topoganului alunecos al focii. Cum înnoți în mare? Mă ghemuiesc și mă răsucesc. Plăsc! Alfi era în mare. Încearcă să se încolocească și să se răsucească precum foca. Dădu din lăbuțe ca pasărea scufundătoare. Dar în cele din urmă începu să se bălăcească, vâslind cu labele ca un urs polar. Când Alfi deschide ochii, îi văzu pe toți aplaudând și făcându-i cu mâna. Ai fost grozav, Alfi! Îi strigară frații lui. Ne arăți și nouă cum te scufunzi? Te rugăm, Alfi. Bine, fu de acord el. Am să vă arăt. Sunteți gata? Îi întreabă Alfi. Da, așa credem, îi răspunseră frații săi. Cu teamă. Atunci, porniți! Strigă Alfi. Ei se ghemuiră, alunecând pe topogan precum foca. Își mișcară labele în aer, asemeni păsării scufundătoare. Iubi! Și apoi... se scufundară. Plăsc! Plăsc! După aceea, Alfi se bucură că putea să înoate în mare ca un urs polar. Se numește bălăceala ursului polar, le zise Alfi fraților lui. Și curând le arată tuturor cum să facă asta.